Salut, sunt Terror și astăzi o să vă învăț să folosiți codul OKK ca să vă uitați la demo-uri și să vedeți mai ușor dacă jucătorul a jucat cu alt sau nu. Mergem pe protecțiile serverului împotriva codaților, Auto Demo Recorder. Dăm jos codul propriu-zis, l-a dat jos pe desktop direct, depinde ce browser folosiți, îl salvați unde vreți voi. Îl dezarhivăm aici. Îi dăm pur și simplu dublu click. El o să ne întrebe pe unde avem noi executabilul de la Counter-Strike. Dăm OK. Mergeți unde aveți Counter-Strike-ul vostru. Nu uitați, nu porniți cu Counter de la Steam, că veți lua VAC, de la VAC, veți lua bani. Nu porniți cu Counter de la Steam, orice ar fi. Porniți cu un Counter nou Steam. Am Steam închis în acest timp. Facem niște setări. Ca să să putem să ne înțelegem. Bun. Să vă explic care e treaba cu el. Deci, de acest cod, când apăsați pe insert, el se deschide meniul lui și aveți wall hack, aim hack, vedeți, are foarte multe coduri în el. Remove flash, sunt foarte multe chestii pe care le face acest cod. Știu că e tentația mare, vă sfătuiesc, nu-l folosiți. Pornim wall hack-ul și ball hack-ul. Cu acesta o să ne uităm la demo, dar prima oară vreau să pornim fără demo. Play demo, Storm Zone 1. Trebuie să am și o demo, m-am jucat pe server. După cum vedeți, acesta este demo cu efectiv ca și cum la orice alt demo, nu se vede nimica. Hai să activăm wall-ul. L-am activat. Ia uitați. Se vede prin pereți. Deci noi acum dacă ne uităm la un demo, bine, vouă vă merge mai bine pentru că nu aveți și programul de registrare. De asta cadează acolo. Uitați cum se vede prin perete. Deci vă uitați la demo cu wall, efectiv aia faceți. Și dacă jucătorul avea wall, automat vedeți că el se uită prin pereți după oameni. Deci eu cred că este simplu, vă puteți descurca și voi, puteți să-l folosiți. După cum vedeți aici, v-am demonstrat codurile. Jucam cu wall și cu aia. Deci se observă, ați văzut cum și cum am ieșit, mă uitam după un prin perete. Deci să vă fie mai ușor de acum, da? Vă salut și o zi bună!